Telină. Nu? Hei, salutare și bine ați venit la un nou vlog! Mergem să facem cumpărături de Paște și să cumpărăm o înghețată, că ne e poftă de înghețată. Oferim zâmbete în orice clipă. Dacă zâmbești cu noi, deja ești în echipă. Cu inima în cameră și zâmbet pe ecran. Noi suntem echipa Familia Retegan. Bine ai venit în familia Retegan! Am cumpărat prostii. Un mic popas. Ha, te-am văzut. Ciao. Care-i Alessia? Care e a Cu ta? căpșuni i-am luat pe el. Mulțumesc! Și am mai luat ceva nou. Ce? Corn Oreo? Mulțumesc! Plăcere. Înghețata prima. Da, clar. Primăvară! Încet, încet. Mergem un pic la locul de joacă? Da! Na, hai. Haide să mergem. Văd fetițe pe aici ca să pot să mă joc. Descalță-te. Hai că nici nu are nevoie să stau pe asta, e de vedeți. Și pe vrea ceva. De ce? Am găsit 1 metru de ciocolățele. Ce ziceți? Cum stă, tati? Stă foarte bine. Tu? Control. Vai, ăsta e de struț. E de ciocolată, pardon. Ce mare e! Și prețul e pe măsură. E o pungă de cadouri, nu? Ce fain! Ce zici, tati, îl cumpărăm? Eu zic că da. Da? Da, mami, pune-l acolo. Ce ai găsit, tati, acolo? Pe cățeluș. Ia. Ăsta ce face? Hai să vedem ce face. Hai să-l deschidem. Wow! Aici? Ia, tati. Poate eu. Am cumpărat elefantul. Place la băiețel! Ce atent îți nu clipește! Ce se întâmplă, tati? Gata cumpărăturile, mergem să le ducem la mașină, mergem după fată că e la locul de joacă. Hei, salutare prieteni! Astăzi vă facem o provocare super amuzantă de Paște.
Avem aici o cutie misterioasă și înăuntru sunt lucruri pe care ea trebuie să le ghicească fără să vadă. O să fie ușor sau dezgustător? Rămâne de văzut. Haideți să vedem. Să începem. Haide, Alesia. Hai, te mișcă. Ai, ce-o fi? Cred că știu, e ciocolată, e furaș. Da! Da! Bravo! Bă, de la urechi mi-am dat seama. Te rog să-l așezi în față. Aici? Da, Nu stă, o să trec. bine. Următorul obiect. E un nou. Cu ce? Pene. Bravo, mami! Foarte fain! Hai să văd dacă stau în picioare. Nu, stă, pune-l așa. Așa. Ui, să vedem, să vedem, să vedem. Suc! Pe care? Nu, n-ai ghicit. Mai încearcă. E un hook. Nu știu. N-ai ghicit, este suc la fai, dar de care? Ce? Ți-ai dorit tu foarte mult. De portocale! În sfârșit! Deci la final Ce frică? De ce ți frică? este un pix. E frate. Ai ghicit din nou! Încercăm următorul obiect. Haideți să vedem. Haideți să vedem ce credeți că se află în cutie. Lăsați în comentariu ce credeți că este în cutie. E ceva ou de plastic. Da? Bravo! Știam eu că e ceva ou. Îl pun aici. Ce credeți că se află în cutie? Este Kinder Joy. Da, Kinder Joy! Bravo! Minecraft! Minecraft. Ah, de capul meu! Ui! Au! E slime! Uai, ce scârpos! Cred că mai am rupt un pic din el. Uai! Uau, se lipește! Mai este... Uai, ce s-a lipit! Wow! Asta poate fi un... Ai, sandela de mașină din cureț! Era așa... Era foarte bine! Apoi, la trandafiri, foarte fain! Este de mâncat? Nu! Nu! Stai, încet. Mă văd că se mișcă. Simte mâna cu așa. Satisfăcător. Wow, e aici. Este burețul de ăla. Am ghicit? Am ghicit. Ce frumos este! Wow. E ăla de pictat. Ce repede le ghicești!
mai e nimic înăuntru. Ce e? Păi trebuia să o ghicești. Nu? Pască! Acestea sunt cele 10 lucruri ghicite de Alessia. Sper că v-a plăcut vlogul nostru de astăzi. Vă pupăm! Pe data viitoare! Pa, pa! De bun socol. Wow! Prima oară deschidem jucăria. Lasă, îl iau mai târziu după ce deschid jucăria. 2. Pisicuța din Minecraft! La revedere! Copiii din ținuturile petrilenilor duc mai departe tradițiile locului. Elevii clasei a 1-a de la școala gimnazială Ides Sârbu Petrila au pregătit o surpriză în zi de mare sărbătoare. Copiii au îmbrăcat frumoasele straie ale locului și sub coordonarea învățătoarei Liliana Herțeg au participat la slujba de la Biserica Sfânta Treime din Petrila. Prezența copiilor a sporit farmecul zilei de flori și a creat o atmosferă deosebită în lăcașul de cult. Cei mici au cântat cu multă dragoste, iar glasurile copiilor au făcut biserica să răsune. La ceas de sărbătoare au adus bucurie și emoție în sufletele celor prezenți.